Adriana? Cine e Adriana? Când e ziua ei? Astăzi e ziua ta, zi frumoasă ca tine. Ți-am trimis violul ca să-ți murmure cât de multe poate cât la mulți ani, Adriana! Adriana, doamne, Adi, la mulți ani! Vreau după Erdal! Dar eu, dragostea mea, n-am decât inima ca să-ți urmă. Draga din live din Amsterdam, îți doresc peste ani și ani de zile, sănătate, fericire, poate că mă vei uita, și să vedem bine. dar să știi că întotdeauna, Tot live și tot din Amsterdam, la mulți ani. ca și azi îți voi la mulți ani! astăzi e ziua ta, zi frumoasă ca tine. Ți-am trimis violul ca să-ți murmure cât de multe. Ți-am luat un mărțișor ca să-l porți cu tine tot mereu și să știi că numele tău și-ți vorbește la mine. Ți-am luat un mărțișor ca să-l porți cu mine și să-ți spună în el iubirea mea oricând și în orice loc. Din ochi mi-a picut. Eu și cu cine pe nu mai ajungem la festa. Dar hai că ne dăm noi mai față așa. Hai. Pe mine. Hai cine pe urât. Dar nu, tot n-ajungem. Dacă dăm astăzi e ziua ta, nu? Nu, ce la mulți ani. Băi, dacă nu te face și stai așa pe aici. Am gata să facem videoclipul. Gata? Vino mai sus, Nico. Aoleu, gata. Ioana, tu pornește. Gata? Da, da. O să încep cu astăzi e ziua. Exact. La mulți ani, Adi! Da. La mulți ani. La mulți ani. La mulți ani. Da! Băi, e din spate. Unde-s, băi? Opa! Am filmat pe ziua de ieri. MD, CNP. Ce să mai... Au dezertat. Nu mai sunt. Au pe de cap. Dar ne-am lăsat chile de la mașină. Ți-am adus chiocei ca să-ți murmure ei cât de mult te iubim. Astăzi e ziua ta, zi frumoasă ca tine. Ți-am adus chiocei ca să-ți murmure cât de mult te iubim. Panoramă din Sinaia, prea frumoasă, valea cu dorului. Ce dor ne de tine, valea ta, valea dorului. Hai zi la mulți ani. La mulți ani. Hai, gata, la mulți ani. Facem Nico montaj. La mulți ani. Să vedem ce ieși. La mulți ani, la mulți ani. Ne mai știi cum pune? La mulți ani. Pui refrenul de atâtea ori, știi? Și de fiecare dată când aș zice ta așa, să zicem la mulți ani, de fiecare dată apare tu. Hai acasă.